Bine ați venit la un nou episod! Sunt Peti și azi o să vorbim despre uleiurile motor. Evoluția industriei de automobile a impus necesitatea folosirii unui uleiuri cu niște caracteristici speciale în concordanță cu cerințele producătorilor. Factorii determinanți sunt normele care reglementează emisiile poluante, care au avut efecte în construcția motoarelor cu ardere internă. Câțiva dintre acești factori sunt folosirea de materiale și aliaje speciale, folosirea de materiale speciale pentru elementele de etanșare ale motoarelor, sistemele de post-tratare a gazelor de eșapament, folosirea materialelor compozite. Azi o să vorbim despre uleiurile motor, clasificările și standardele lor pe aplicații. Dar înainte de asta, aș dori să menționez partenerul pentru acest video, Coma. Coma, peste 50 de ani de istoria mărcii, înființată în 1965. Produs exclusiv în Marea Britanie, în conformitate cu cele mai noi reglementări din industrie. Gamă completă de produse cu aplicații pentru autoturisme, camioane și industrie. Produsele Coma vin cu aprobări de la cei mai importanți producători auto, cum ar fi grupul VAG, Mercedes, Land Rover, Renault, BMW, Volvo. Catalog pentru identificarea exactă a produsului necesar. Fiabilitatea confirmată în milioanele de kilometri parcurși de flotele de distribuție ce folosesc uleiurile Coma. Uleiurile motor, indiferent de tipul și clasa lor, trebuie să asigure lubrifierea constantă a elementelor componente ale motorului. Pentru asta avem nevoie de anumite caracteristici, cum ar fi să înlăture cu succes elementele insolubile de pe suprafața componentelor, să își păstreze indicele de viscozitate indiferent de temperatura la care funcționează motorul, să asigure o peliculă de ulei robustă, să fie compatibilă cu materialele componentelor de etanșare ale motorului, să își păstreze caracteristicile inițiale pe o durată cât mai mare, să fie stabile din punct de vedere termic și rezistente la oxidare termică. Pentru a putea satisface cerințele industriei, uleiurile motor se împart pe mai multe clase și categorii. Prima dintre ele ar fi alegerea tipului de ulei în funcție de sursă. În funcție de sursă, uleiurile pot fi minerale, semisintetice sau full sintetice. Uleiurile minerale, fiind pe bază de petrol, aceștia sunt produși prin distilare și ulterioarea decapare selectivă sau acidă a fracțiunilor uleoase. Uleiurile semisintetice au o bază minerală și sunt produși prin intermediul unor tehnologii speciale și conțin o cantitate mai mare de aditivi în comparație cu uleiurile minerale. Uleiurile sintetice sunt pe bază de petrol și se produc prin metoda de sinteză organică. O altă clasificare a uleiurilor se face după anumite standarde, cum ar fi SAE, API și ACA. SAE. Conform standardului SAE, uleiurile se împart în mai multe categorii: uleiuri de vară, uleiuri de iarnă și uleiurile multigrad. Uleiurile multigrad sunt o evoluție a uleiurilor monograd, de exemplu ulei de iarnă 15W sau ulei de vară SAE 40, îmbinând caracteristicile ambelor uleiuri, astfel folosindu-se pe tot parcursul anului. Aceste uleiuri multigrad, care pot fi folosite pe tot parcursul anului, le vom nota diferit. De exemplu, 5W 30, 5W 40, 0W 30. Haideți să luăm un exemplu, uleiul 5W40 și să vedem ce înseamnă aceste litere. Numărul care se află înaintea marcajului W de la winter sau iarnă este întotdeauna divizibil cu 5 și are funcția de a indica temperatura minimă la care uleiul este capabil să protejeze în mod eficient motorul în timpul pornirii la rece. Gradul 0 are ca valoare de referință minus 40 de grade. Fiecare dintre următoarele grade reprezintă o creștere a temperaturii cu 5 grade.
ceea ce înseamnă că un produs marcat 5W își va păstra proprietățile la minus 35 de grade, 10W la minus 30 de grade și așa mai departe. Numărul care se află după litera W, de exemplu 60, indică viscozitatea cinematică a uleiului la 100 de grade Celsius, contrar opiniilor că ar fi temperatura maximă la care uleiul poate asigura o ungere eficientă. Viscozitatea este tendința uleiului de a rămâne imobil când este împins de componentele mecanice ale motorului. Viscozitatea uleiului depinde și de factori externi, cum ar fi presiunea, temperatura, viteza de forfecare. De aceea, viscozitatea trebuie să fie trecută lângă cifra aferentă în condițiile în care s-a făcut determinarea. Așadar, dacă ne uităm la un ulei care are indicele 5W60, cifra 60 va arăta viscozitatea uleiului la 100 de grade. Dacă cifra după litera W este 40, 40 va reprezenta viscozitatea uleiului la 100 de grade. Viscozitatea cinematică, N, este raportul dintre viscozitatea dinamică și densitatea uleiului. Unități de viscozitate cinematică se măsoară în stoc sau centistoc. Una dintre metodele determinării viscozității uleiului este viscozimetriul cu capilare. Viscozitatea cinematică este măsurată în centistoc sau în viscozimetre capilare. În acest caz, viscozitatea cinematică reflectă timpul în care o anumită cantitate de ulei curge dintr-un vas cu o gaură calibrată în partea de jos, sub acțiunea gravitației. În imaginea de mai jos puteți vedea mai multe tipuri și clase de ulei conform standardului SAE și care sunt caracteristicile lor în funcție de temperatură și indicele de viscozitate. Următorul standard despre care o să vorbim este clasificarea API. În clasificarea API se folosesc simboluri S pentru motoare pe benzină și litera C pentru motoare diesel. În imaginea alăturată putem să vedem clasificarea API pe parcursul anilor. Putem să observăm că uleiurile pentru motoarele diesel au simbolul C, iar uleiurile pentru motoarele pe benzină au simbolul S. A doua literă reprezintă o dezvoltare ulterioară a performanței. Cu cât a doua literă se apropie mai mult de finele alfabetului, cu atât clasa de calitate a uleiului este mai performantă. Următoarea clasificare este clasificarea ACA. ACA clasifică uleiurile motor prin cifre și numere. A de la A1 la A5, motoare pe benzină. B de la B1 la B5, automobile cu motoare diesel de volum mic, camionete și camioane de gabarit mic. C de la C1 la C3, automobile cu motoare diesel cu filtre de particule. E de la E1 la E7, motoare diesel de putere mare. Haideți să mai facem un exercițiu. Să presupunem că aveți un automobil și știți că acest automobil are nevoie de un ulei 5W40. În situația în care aveți în față 4 bidoane de ulei 5W40, cum veți putea identifica uleiul potrivit pentru mașina dumneavoastră? Primul pas în alegerea unui ulei potrivit îl reprezintă consultarea documentației tehnice a producătorului automobilului, în care veți putea identifica indicele uleiului, clasa, specificația și norma producătorului de automobile. Pentru a putea exemplifica mai bine, o să folosim uleiul de la Coma, de la X-Flow 5W40, să vedem ce se regăsește pe eticheta uleiului. Dacă ne uităm pe eticheta uleiului, putem vedea că acest ulei este aprobat pentru clasa Mercedes, MB229.31, MB229.51, BMW LL liniuță 04, Volkswagen 502.00, Volkswagen 505.00. De asemenea, acest ulei se mai încadrează în clasa ACA C3 și în clasa API SL și CF. Menționăm că este notat că acest ulei este potrivit atât pentru motoarele pe benzină, cât și pentru motoarele diesel. În concluzie, când alegem un ulei, nu îl alegem în funcție de cost sau de disponibilitate. Uleiul motor trebuie ales exact după specificațiile producătorului de automobile. Ok,
Sper ca după acest episod să fie puțin mai clar cum trebuie să alegem uleiurile moderne în funcție de aplicația pe care o avem. Dacă aveți întrebări, le așteptăm în comentarii. Dacă v-a plăcut acest episod, dați-ne un like. Dacă nu ați făcut-o până acum, apăsați pe butonul de abonare. Până data viitoare, sunt Patty, am dispărut de aici.